2017 am accesat o finanțare pentru achiziționarea de echipamente de cadastru în valoare de 40.000 de euro în cadrul măsurii de dezvoltare a micro-întreprinderilor, proiect finanțat de către GAL MMTMM. Proiectul răspunde nevoilor locuitorilor din teritoriul GAL de a-și cadastra proprietățile imobiliare, fiind zonă necooperativizată și având evidențe funciare deficitare. Până în prezent, timp de aproape de 5 ani de zile, am efectuat peste 2500 de lucrări de cadastru, care au servit beneficiarilor pentru reglementarea subvențiilor la APEA, pentru înscrierea în cartea funciară sau pentru depunerea de proiecte de dezvoltare rurală cu finanțări europene. Una din direcțiile importante de dezvoltare pe care o promovează GAL MMTMM în teritoriu este sprijinirea întreprinzătorilor din mediul rural pentru activități non-agricole. Un proiect de cadastru este un proiect important atât pentru întreprinzători cât și pentru locuitorii din teritoriul GAL MMTMM. Mă numesc Silva Siu Mirela din satul Mușca. Am primit o finanțare de 15.000 de euro de la GAL pentru dezvoltarea fermei de vaci de lapte. Finanțarea m-a ajutat să cumpăr echipamente de mulț, utilaje agricole, ceea ce a permis creșterea numărului de animale. Grupul de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare încurajează crescătorii de animale din zona montană să mențină această ocupație tradițională. În ultima strategie de dezvoltare rurală am avut 10 proiecte finanțate pentru crescătorii de animale din teritoriul GAL MMTMM. Mă numesc Niculuță Elena și am dezvoltat o fermă zootehnică de creștere a vacilor de lapte în satul Mușca. Am primit de la GAL o finanțare în valoare de 15.000 de euro, care m-a ajutat la dezvoltarea fermei. În prezent, predau la punctul de colectare din satul Mușca lapte ecologic de la 7 vaci cu lapte. Grupul de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare a finanțat în cele două strategii de dezvoltare locală multiple proiecte de infrastructură. Drumul Valea Lupșii, Muntele Mare în comuna Lupșa, în lungime de 440 de metri, a fost modernizat în prima strategie de dezvoltare rurală în baza unui proiect finanțat de GAL MMTMM. Grupul de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare a fost înființat în anul 2009 la inițiativa unui om deosebit, locuitor al comunei Sălciua, Vasile Moisă, care din păcate ne-a părăsit în anul 2021. Începând cu anul 2012, GAL MMTMM a elaborat strategia de dezvoltare locală pentru teritoriul GAL, pe care a supus-o aprobării Ministerului, iar după aprobare a beneficiat de fondurile repartizate pentru GAL MMTMM prin programul LIDER, astfel încât comunele care au compus această asociație s-au putut bucura de o serie de proiecte cu finanțare europeană. În anul 2016 a fost inițiată a doua strategie de dezvoltare locală, care este în derulare în acest moment și prin implementarea căreia, la fel, comunele de pe teritoriul GAL MMTMM au putut să-și finanțeze o sumă de proiecte. Organizația GAL MMTMM este o asociație înființată în baza ordonanței 26 a Guvernului, având 3 categorii de membri. O primă categorie o reprezintă autoritățile publice locale, în principal comunele componente ale teritoriului GAL MMTMM. Este vorba despre 16 comune și un oraș, a căror reprezentanți sunt de principiu primarii acestor comune. O a doua categorie o reprezintă
antreprenori din mediul privat, din această zonă montană, care la rândul lor sunt membri în această asociere de dezvoltare locală. O a treia categorie foarte importantă o reprezintă mediul asociativ din teritoriul GAL MMTMM, reprezentat de asociații și fundații care funcționează în teritoriul GAL și care au avut o contribuție importantă la menținerea coeziunii acestei structuri organizatorice. Un rol important în funcționarea GAL MMTMM l-a jucat Consiliul Județean Alba, care a sprijinit constant, încă de la înființare, activitatea GAL MMTMM, găsind de fiecare dată, în colaborarea cu Consiliul Județean, posibilitatea de a finanța o serie de proiecte în afara celor prevăzute de finanțare europeană prin implementarea strategiei de dezvoltare locală. Ne aflăm în comuna Poșaga, suntem în satul Poșaga de Sus. Am avut pe GAL MMTM 4 proiecte. Mulțumim prin aceasta GAL MMTM și celor care l-au implementat. Suntem la Centrul Multifuncțional Poșaga, iar am avut un proiect drum forestier în Cești, dotare cămin cultural Poșaga de Jos și primul proiect obținut prin GAL MMTM a fost proiectul cu intervenții și în caz de calamități, prin achiziționarea de un utilaj buldo-excavator și auto-utilitară pentru dezăpezire pe timp de el. Stimate domnule primar, grupul de acțiune locală din Munții Metalifer, Trascău și Muntele Mare a dezvoltat o serie de proiecte în comuna Ighiu, comună importantă din componența GAL MMTMM. Vă rog să relatați care ar fi cele mai importante proiecte derulate în comună. Da, aș vrea să spun că și Comuna Ighiu este membru fondator al acestei asociații, că de fapt este o asociație de persoane fizice și persoane juridice. Ideea de a-l înființa este de a ajuta dezvoltarea comunităților locale și de a sprijini persoanele fizice și juridice care doresc să-și dezvolte o afacere. Într-adevăr, Comuna Ighiu a beneficiat de sume considerabile pentru câteva proiecte de investiții și aș menționa aici un teren de sport, un teren sintetic de joacă pentru copii, care l-am făcut în curtea școlii generale Mihai Eminescu de la Șart. Am avut pe dezvoltare pe infrastructură un drum care era într-o zonă foarte aparte din punct de vedere al formei de relief, în localitatea Țelna. Și mai avem un proiect în derulare care este un centru sociomedical tot în localitatea Șard,
Un proiect care încă nu i-am dat drumul, dar în luna aceasta îl vom scoate la licitație și va fi pornită lucrarea. Cât despre beneficiile care le aduce, sunt foarte bune, pentru că proiectele mici care sunt, am putea spune că este un proiect mic de 120.000 de euro, ele vin în sprijinul comunității locale, iar acest centru socio-medical ne dă posibilitatea să dezvoltăm 2 cabinete medicale. Am adus în cadrul centrului socio-medical și partea de violență domestică în familie, unde sunt amplasate 2 dormitoare, baie, bucătărie, sală de discuție între parteneri. Deci este foarte bun, foarte bun. Stimate domnule primar, știm că în baza acestei investiții care urmează să fie realizată în localitatea Șard, ați accesat și un proiect pe măsura POCU 5.2, un proiect de funcționalizare a acestui spațiu în care se face investiția. Da, așa este, noi venim în combinație și în completarea lor, pentru că sumele sunt așa cum sunt și noi venim în completarea lor cu alte proiecte care să fie continuarea acestor proiecte, ele să nu rămână doar la nivel de construcție, ci să ele să și funcționeze. Stimate domnule primar, Comuna Cricău a beneficiat de o serie de proiecte cu finanțare prin grupul de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare, în special pentru lucrări de infrastructură. Cum se raportează comunitatea la aceste investiții făcute în teritoriul Comunei Cricău? Este un lucru bun pentru comunitatea noastră din Cricău. Am avut prin finanțarea pe galul Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare pentru infrastructură rutieră, adică modernizare, drumuri și străzi în Comuna Cricău, am avut căminul cultural. Oamenii apreciază lucrurile astea și este un progres, un pas înainte pentru comunitatea noastră. Domnule primar, felicitări pentru realizarea deosebită a acestui centru medico-social în Comuna Stremț, proiect finanțat inițial prin măsura de infrastructură a grupului de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare. Iată, centrul nu este doar terminat ca investiție, ci a devenit, prin efortul deosebit al Comunei și al Primăriei Comunei Stremț, un centru care chiar funcționează, în care chiar se acordă servicii sociale. Mulțumesc! Așa cum probabil toată lumea știe și am spus-o și la momentul când am inaugurat acest centru, a fost o dorință, nu numai a mea ca primar, ci a întregii comunități de a crea în primul rând, de a crea un spațiu adecvat dispensarului medical care l-am avut, care fostul spațiu era inadecvat, undeva ascuns într-o parte a unei clădiri care era miza de pompieri și în al doilea rând, pentru a putea atunci, știți destul de bine, pentru a putea accesa acest proiect, trebuia să fie neapărat și componenta socială, lucru care pe mine m-a bucurat și în final realizat acest centru medico-social, socio-medical, cum îi spunem noi, care este funcțional în ambele părți, și în partea de păstrarea sănătății și de îngrijire a oamenilor și în cealaltă parte de îngrijirea persoanelor în vârstă la domiciliu,
Și bineînțeles aici vin și spun că prin meritul dumneavoastră celor de la conducerea Galului ați reușit și un proiect regal prin care să dăm viață și pe care o perioadă de 3 ani de zile, dacă eu nu greșesc, aici sunt niște oameni care iau niște bani și serviciile respective sunt îmbunătățite și pot cu oamenii să ne beneficieze cu adevărat de această investiție, care, spun eu, este binevenită nu numai pentru comunitatea noastră, ci și pentru marea majoritatea celor care se gândesc să facă asemenea investiții. Așa este, domnule primar. Nu doar că s-a realizat o investiție importantă pentru Comuna Strenț, ci prin acest proiect regal de care ați pomenit, care este un proiect POCU 5.2, s-a finanțat o acțiune mai largă de dezvoltare socioeconomică a comunei. Iată, da, am înțeles, inclusiv prin cei care care au dezvoltat mici afaceri în comună. Corect. Sunt 3 afaceri dezvoltate în Comuna Strenț. Da, unii și beneficiat. Dau un exemplu, cel care este cu curățenie, adică face servicii din astea pentru igienizare, pentru curățenie, celălalt este cu instrumente muzicale, chiar azi e plecat să-și cumpere o mașină pentru a-și putea transporta instrumentele muzicale, celălalt, da, și cu atât mai mult cu cât în acest proiect regal este și prinsă școala gimnazială Stremț, este prinsă Galul, MMTM, este primăria Stremț și, bineînțeles, asociația Azi 2001, care eu îi mulțumesc și pentru implicarea și în special la domnul Todoran și celor de acolo, pentru implicarea și pentru faptul că creează un plus, inclusiv unor funcționari din primăria Stremț, care pe perioada respectivă iau niște bani în plus și completează salariile care nu sunt așa cum cred alții de extraordinare, din contră, sunt salarii destul de mici, dar fiecare, știți dumneavoastră, gândește cum vrea și dreptul lui să gândească fiecare cum vrea. E legat de partea cealaltă de păstrarea sănătății și de îngrijirea sănătății prin acest dispensar uman care este la noi, nici nu se compară cu ce am avut înainte. Îi sunt create toate premizele și toate condițiile pentru ca actul medical într-adevăr să fie de mai bună calitate, chiar dacă mai sunt unele semne de întrebare legate de faptul că nu este chiar, este în centrul comunei, 300-500 de metri de distanță și într-un mediu mult mai oamenii pot să vină să-și parcheze mașinile, nu mai sunt stresați de du-te vină cel de la magazine, de cei care aduc marfă. Spun eu, efectiv, este și a fost o investiție binevenită și mă bucur să aud că mai veniți cu asemenea investiții și mai putem câștiga și niște proiecte pentru cum să spun eu, a veni și cu alte posibilități, în special în utilaje pentru care sunt necesare pentru păstrarea și pentru a crea un climat mai propice păstrării curățeniei și nu numai în Comuna Stremț. V-aș ruga să dați o scurtă apreciere modului în care a contribuit existența acestei asociații de grup de acțiune locală la dezvoltarea comunei Stremț. Am spus-o și repet întotdeauna, este foarte binevenită și eu vreau să vă spun că dacă totuși la ora actuală avem un buldo excavator, avem o utilitară, avem tot felul de scule respective, se datorează acestui grup de acțiune locală, MMTM, cum se numește, faptul că avem un dispensar, faptul că avem un centru socio-medical de servirea celor la domiciliul celor mai vârstici și cu afecțiuni, bineînțeles, de diferite grade, este un lucru binevenit. Dacă completăm și cu niște utilaje, niște scule care sunt necesare efectiv localității noastre, fie prin anul acesta, care am înțeles că mai sunt niște bani care mai putem folosi, fie celălalt exercițiu financiar, eu spun că este un lucru foarte bun și, după câte știu și eu, viitorul, inclusiv legat de Uniunea Europeană, este tocmai acestor centre de acțiune locală, GAL-uri, cum se numesc ele în denumirea care dumneavoastră o folosiți și care noi o folosim. Eu zic că e foarte binevenită. Vă mulțumesc mult, domnule. Da, aveți pentru ce, domnul Baciu? Bună ziua, Ramona! Suntem în Centrul Medico-Social din Comuna Stremț, care funcționează deja de peste un an de zile în cadrul unei investiții finanțate prin GAL-MMTMM. Care ar fi beneficiarii acestor servicii în cadrul acestui Centru Medico-Social? Bună ziua! Beneficiarii serviciilor sunt persoanele defavorizate din teritoriul GAL-MMTMM, persoane care întâmpină dificultăți sociale, medicale, de integrare pe piața muncii, copii cu părinți plecați în străinătate sau aparținând familiilor monoparentale. Cam care ar fi numărul beneficiarilor care au beneficiat până acum de servicii?
Până în prezent avem un număr de peste 100 de beneficiari care se bucură de serviciile oferite în cadrul proiectului, categoria beneficiarilor fiind una diversificată, începând de la persoane vârstnice care beneficiază de servicii de îngrijire la domiciliu, copii care beneficiază de servicii educaționale după programul școlar și persoane aflate în căutarea unui loc de muncă sau care se integrează greu pe piața muncii, care beneficiază de cursuri de calificare în domeniile solicitate pe piața muncii din zonă. Înțeleg că sunt și persoane care au beneficiat de subvenții pentru dezvoltarea unei mici afaceri. Da, avem și 5 afaceri subvenționate prin acest proiect. Beneficiarii noștri au obținut o calificare ca antreprenori și au primit sprijin pentru dezvoltarea propriilor afaceri în domenii diverse. Înțeleg că o parte a centrului este dedicată activității medicale. Există... Da, colaborăm cu doamna doctor din localitate care oferă servicii medicale beneficiarilor noștri și se deplasează în teren în funcție de necesitățile beneficiarilor, în special pentru persoanele vârstnice. Domnule președinte Vasile Gog, sunteți de 6 ani președinte al GAL MMTMM. În egală măsură, în ultimii 20 de ani, ați avut timp de 16 ani mandat de viceprimar al Comunei Sărciva. Cum apreciați implicarea grupului de acțiune locală din Munții Metalifer, Trascău și Muntele Mare în dezvoltarea locală în zona Sărciva? Implicarea a GAL-ului în toate proiectele care s-au realizat au fost foarte bune. S-au realizat proiecte pentru apicultură care s-au obținut în Comuna Sărciva. Domnule președinte, sunteți de 6 ani președinte al GAL MMTMM. Cum apreciați colaborarea comunelor din Munții Metalifer, Trascău și Muntele Mare? Sunt 16 comune și un oraș în realizarea strategiei de dezvoltare locală a GAL MMTMM. În dezvoltarea de strategie GAL MMTMM întotdeauna când s-au făcut proiecte, toți beneficiarii și în special primarii s-au întâlnit pentru ca să pună de acord cu ce proiecte pot să realizeze fiecare comună și fiecare membru al GAL-ului. Vasile Moise este cel care a inițiat formarea rurală din Munții Metalifer, Trascău și Muntele Mare. El a elaborat primele documente de constituire și el a elaborat primele 2 strategii de dezvoltare locală, sigur în colaborare cu ceilalți responsabili din cadrul GAL MMTMM. A fost un entuziast al dezvoltării
durabile a zonei montane a munților Apuseni, contribuind în mod deosebit la realizarea multor proiecte de dezvoltare, în special drumuri montane, dar și alte tipuri de proiecte legate de ocuparea locuitorilor, de creșterea animalelor, de turism și nu numai. Stimate domnule primar, Baia de Arieș a fost membru fondator al grupului de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare. Cum apreciați colaborarea în cei 10 ani de funcționare a GAL MMTMM? Da, așa suntem, cum spuneți dumneavoastră, am fost membri fondatori. Colaborarea cu dumneavoastră a fost foarte bună. Noi am accesat două proiecte, unul Valea Rămânesii, care e de o utilitate pentru cetățenii care lucrează acolo, în lungime de 1300 de metri, în valoare de 100.000 de euro. Și mai avem acum în derulare baza sportivă, care este de 97.000 de euro și făcută în proporție de 70%. Vreau să mulțumim cu deosebire angajaților GAL MMTMM, care au făcut eforturi serioase pentru a asigura toate condițiile pentru evaluarea și apoi pentru implementarea strategiilor de dezvoltare locală, asigurând în egală măsură evaluarea proiectelor, apoi monitorizarea acestor proiecte, dar și o acțiune deosebită de animare a teritoriului, de contacte nemijlocite cu toți potențialii beneficiari din teritoriul GAL MMTMM, care ar fi fost în măsură să depună proiecte în cadrul strategiei de dezvoltare locală. De asemenea, mulțumiri deosebite membrilor comisiilor din cadrul GAL MMTMM, comisii formate din reprezentanți ai membrilor GAL, care au avut o activitate continuă, voluntară, neremunerată și care s-a reflectat prin procese verbale de selecție a proiectelor sau de validarea contestațiilor în mod deosebit. Vasile Moise este cel care a inițiat formarea grupului de acțiune locală din Munții Metaliferi, Trascău și Muntele Mare. El a elaborat primele documente de constituire și el a elaborat primele două strategii de dezvoltare locală, sigur în colaborare cu ceilalți responsabili din cadrul GAL MMTMM. A fost un entuziast al dezvoltării durabile a zonei montane a munților Apuseni, contribuind în mod deosebit la realizarea multor proiecte de dezvoltare, în special drumuri montane, dar și alte tipuri de proiecte legate de ocuparea locuitorilor, de creșterea animalelor, de turism și nu numai.